De-a lungul timpului am învățat că oamenii pot avea puteri incredibile și că instinctul de supraviețuire ne poate face invincibili. Sunt sigur că nu odată ai rămas uimit de capacitățile unui om, dar eu am încercat să-ți fac o listă despre oameni care nu mai crede că există în realitate. Așa că, hai să începem. Deepak Jangra, supranumit Becul Uman. Toți am visat la un moment dat să avem superputeri, dar acest tânăr indian chiar le are prin capacitatea sa incredibilă de a rezista la tensiuni înalte, fără electrocutare. El a descris experiența sa nefirească ca pe un dar de la Dumnezeu. Ca să înțelegeți mai bine, o persoană obișnuită nu suportă decât câțiva volți prin corpul său, dar Jangra gestionează 11.000 de volți fără să transpire. Acesta a dezvăluit că și-a descoperit superputerea din întâmplare, în timp ce repara un încălzitor defect. Fenomenul incredibil provoacă știința și a atras interesul profesioniștilor din întreaga lume. Jyoti Kisanji Amje, cea mai scundă femeie din lume. Ei bine, ea este deținătoarea recordului mondial pentru cea mai scundă femeie din lume, având doar 61 de centimetri înălțime. Și ca să înțelegeți mai bine acest miracol, ea cântărește la vârsta de 29 de ani puțin peste 5 kg, cu doar 4 kg mai mult decât avea la naștere. În ciuda condițiilor sale, Amje este o fire veselă, care îi place să fie în centrul atenției, spunând că obținerea recordului mondial a făcut-o să se simtă specială și importantă. Shin Himo-jung, omul care nu îmbătrânește. Dacă vă vine să credeți, acest băiat din imagine are 30 de ani, supranumit și Peter Pan al Coreei de Sud, și suferă de sindromul nemuritorului, boală care i-a făcut corpul să îmbătrânească îndurind foarte lent. Acesta are 163 de centimetri înălțime și spune că s-a dezvoltat normal până la vârsta de 10 ani, după care timpul a rămas în loc pentru el. Consideră enervant faptul că trebuie să le estimeze de fiecare dată când iese în oraș. Se crede că foarte puțini oameni din lume suferă de această boală și nu s-au documentat destul de multe informații prin care să înțelegem fenomenul, dar cercetătorii cred că înțelegerea acestei afecțiuni ar putea fi cheia pentru deblocarea nemuririi biologice. Ekaterina Lysina, femeia cu cele mai lungi picioare. Deși deține 2 recorduri mondiale, unul pentru cel mai înalt model profesionist măsurând 2 metri și 6 cm și unul pentru cele mai lungi picioare, această femeie a avut un drum lung către succes și a trebuit să îndure multe dificultăți. Deși este celebră în mare parte datorită picioarelor lungi, aceasta este o jucătoare de basket, sport prin care și-a creat o carieră de succes. Chiar dacă i-a fost puțin rușine cu înălțimea ei la început, și-a dat seama repede că statura îi poate oferi un avantaj enorm în sport. Ekaterina vrea să arate lumii că toate femeile înalte sunt frumoase și nu ar trebui să fie complexate de înălțimea lor. Gabby Gingras, fata care nu simte durere. Deși de mică Gabby era un copil obișnuit, era însoțită mereu de un asistent al profesorului care monitoriza fiecare mișcare. Ea purta cască și ochelari de protecție deoarece viața chiar era periculoasă pentru ea, în modul pe care ceilalți copii nu le puteau înțelege. Ea nu simțea durere și risca constant să se rănească. Aceasta suferă de o boală rară care afectează nervii senzoriali, din cauza căreia fibrele nervoase care detectează durere sau temperatură nu s-ar dezvolta niciodată. Părinții au aflat de condiție în momentul în care i-au dat dinții, când a început să-și muște degetele și limba până la sânge fără să plângă. De-a lungul timpului, Gabby și-a pierdut ochiul stâng și trăiește în prezent cu proteză dentară, deoarece au fost scoși toți dinții pentru a preveni rănirea. Zion Clark, omul incredibil. Dacă supereroii sunt personaje din universul imaginar, cu siguranță următorul de pe lista noastră poate candida la titlul de superom. Deși Clark s-a născut cu sindromul de regresie caudală din cauza mamei sale care a abuzat de droguri în timpul sarcinii și a fost mutat în sistemul de asistență maternală trecând în primii 17 ani din viață prin 9 programe de plasament maternal, Clark a ajuns un simbol pentru tinerii din ziua de astăzi datorită postărilor de pe social media referitoare la sport și dezvoltare personală. Zion este deținătorul recordului mondial pentru sprintul de 20 de metri în 2 mâini și aduce aminte urmăritorilor că cea mai mare limitare a oamenilor este propria lor mentalitate. Isaiah Costa, rapperul fără gură. În vârstă de 22 de ani, Isaiah s-a născut cu mai multe probleme de sănătate, inclusiv o afecțiune rară numită agnație, care l-a lăsat fără maxilarul inferior. Această condiție îi face imposibilă respirația pe gură, așadar nici nu poate vorbi. Visul lui Isaiah a fost să devină rapper popular, adorat de întreaga lume și deși știa că este practic imposibil să pronunțe un cuvânt, nu și-a lăsat starea să-și împiedice drumul către succes. Și la vârsta de 18 ani și-a atins scopul într-un mod foarte inedit. A început o colaborare cu rapperul profesionist Trap House, care îi cântă piesele și Isaiah intră pe scenă, dansează și se mișcă ca și cum ar cânta. Valeria Lukianova, femeia Barbie. Faceți cunoștință cu Valeria, cunoscută și sub numele de Păpușa Barbie. Fotomodelul ucrainian pare că a suferit numeroase intervenții chirurgicale pentru a-și construi aspectul suprarealist, dar cu toate astea susține că nu. Născută în 1985 în Tiraspol, Moldova, Valeria a început să-și modeleze aspectul la vârsta de doar 16 ani și a ascuțit rapid abilitățile de coafură și machiaj și a susținut întotdeauna că aspectul ei nu a fost menit să atragă bărbați. Este cunoscută pentru convingerile sale extravagante, afirmând că este împotriva reproducerii și că deține o dietă care constă exclusiv din lumina soarelui și apă.
Ei bine, asta a fost lista de astăzi cu oameni incredibili despre care nu ai crede că există. Dacă ți-a plăcut conținutul, nu uita să te abonezi și să ne spui dacă ți-ar plăcea să mai vezi pe viitor postări similare. Până data viitoare, eu sunt Fii Deștept și îți mulțumesc pentru vizionare.